Salutare mujahedinilor, războinicilor și pasionaților de motorsport! Bine v-am găsit pe trasa ideală. Noi suntem Slop, Axi, Bill, în spatele camerei Vlad, Marius, alături de care vom dezbate cursa din acest weekend disputată pe circuitul Yas Marina din Abu Dhabi în cadrul campionatului Formula 1 2022. Ultima cursă. Acestea fiind smulse, vă rugăm să dați foară în țară de viitoarele greșeli în secțiunea de comentarii, iar dacă v-a plăcut, dați like, subscribe pentru a fi la curent cu contentul canalului Trasa Ideală. Să începem prin a întreba unde s-a disputat cursa, pe ce circuit. Circuitul se numește Yas Marina, e situat pe Yas Island, o insulă artificială construită cu 40 de miliarde, iar circuitul este construit cu 1 miliard. Din alea 40 de miliarde, 1 milion s-a alocat pentru construirea circuitului. Poți să pui mă zerourile pe toate miliardele alea? Nu. Da. Dacă până acum am avut circuite cu istorii foarte lungi, de data asta vorbim despre un circuit modern. Prima cursă a avut loc aici în 2009. Circuitul are 58 de tururi, 16 viraje și 2 zone DRS. Recordul pe tur îl deține Max anul trecut, cu 1 minut și 26 de secunde. 103. Da, anul trecut, pentru că de anul trecut se și aleargă pe noua configurație. Eu personal preferam vechea configurație, era un pic mai tehnic, era mai frumos. Și piloții, din câte am observat. Tot la fel? Da, chiar am ascultat un interviu acum cu Leclerc, care a fost într-un podcast și chiar comentat toate noile schimbări care au fost făcute și eram, mie îmi plăcea aia veche, mie îmi plăcea, de una singură a zis, ok, asta e super. În rest, nu. Am foarte nemulțumit de configurația nouă. Și mai avem o particularitate aici, pe acest circuit. Chiar două. Te rog. Spune. De hotel vreau să spun. Că se trece pe sub hotel. Da, iar... Ceva unic. Exact, iar cea de-a doua particularitate este Alexandra, este că ieșirea de la pit se face pe sub Da. circuit, ceea ce e super. Doar că mie personal mi se pare că durează o veșnicie. Și e și foarte riscant. Da. Foarte riscant, nu poți să accelerezi. Cauciucul reci, ești de la boxe. Vasile, noi încercăm să dormim, dar e unul care tot trece pe deasupra camera noastră. Da. Aici Vettel a obținut primul său titlu după o cursă foarte complicată cu Alonso. Era foarte posibil să nu câștige, pentru că a avut loc un incident la un moment dat în timpul cursei și a fost un titlu câștigat cu greu, pe care a început dominanța Vettel. O să că o să vorbim toată seara despre Sebastian Vettel. Chiar o să facem asta. Chiar trebuie. Chiar o să facem asta, adică n-avem cum să nu facem asta. Să continuăm cu calificările. Cuvinte n-avem? Scopul principal în aceste calificări a fost să ajungă Vettel în Q3. Bineînțeles, deci am bifat. Chiar a mers foarte bine, nu mă așteptam. Chiar da. A mers foarte bine. Pe un circuit unde nu contează atât de mult downforce-ul, e cam 50-50. Și puterea la motor a contat, unde s-a și văzut la Red Bull. Au cea mai puternică mașină, au dominat calificările. Iar e un moment în care am văzut cum o să fie grila, linia 1 Red Bull, 2 Ferrari, 3 Mercedes. Efectiv, asta mi-am dorit să fie mi-am dorit să fie rezultatul final. Mi s-a părut așa că a fost revelația mea din timpul calificării. Reflectă realitatea din campionat. Exact. Deși ai observat cât de aproape au venit Mercedes de Ferrari. Da. Recuperați mult în ultima perioadă. Mai ales cu schimbarea de regulament, cu ridicarea monopostului. Îi ajută foarte mult. Și cu ce update-uri au mai venit și ei de la cota încoace. Deci s-a muncit mult acolo. De la o mașină care nu mergea. Da, mai mult mergea pe verticală. Da. Au săturat și ei să tot zgârie toate circuitele de fiecare dată. Calificări sau practice-uri sunt pe zgâriat asfalt. Să ajungi din nou în top, să te bați pentru era clar că victorie, e super. Nu-i lasă tot în pace. S-a văzut. Și foarte bună performanța lui Vettel. Cu acea mașină a
fost acolo. A zis Luis că tot ce își dorește este să nu mai bată niciodată această mașină. Nu vrea să mai conducă niciodată în viața lui. Mașina care de când este în campionat nu are un pole position. Este primul lui an. Da, exact. Nu are Și pole nici position. victorie. Da. Ups. Continuăm cu cursa, ce toți stăm să ne bălbăim. Continuăm cu cursa, nu? Da, cursa a fost fără incidente primele viraje. A fost foarte Abu Dhabi aceasta. Hamilton a plecat în stilul obișnuit, foarte bine, adică l-a și depășit pe Sainz rapid. Primul viraj a trecut de el. Și pe urmă a început nebunia de prima șicană. Unde zic eu... Dar vezi că înainte... Te rog, am ratat ceva, nu-i problemă. Și Norris a trecut de Russell. La start? Da. Și mai trebuie menționat că toată lumea a trecut. A avut startul pe medii, în afară de... Magnussen, Gasly și cu Bottas. Exact. Unul a plecat pe softuri și doi pe hard. Magnussen pe hard, Gasly pe softuri și Bottas tot pe hard. Au încercat o strategie alternativă. O strategie de luând în considerare că toată ziua au fost temperaturi mult mai joase decât media lor și la plecare au fost 56 de grade și în scădere la nivelul asfaltului. Evident, în vedere că este singura cursă care se începe pe zi și se termină noaptea. Și primul incident... la Hamburg. Și primul incident dintre Sainz și Hamilton, din punctul meu de vedere, Hamilton a greșit. Adică a trebuit să cedeze poziția. A câștigat avantaj, bine de tot. Da. Dar eu zic că și de acolo a avut probleme ulterior. Adică nu poți să sari peste acel opritor, nu știu cum să-i zic, și să nu aibă nimic. Nu era chiar, era chiar după. Sausage curl. Da. Nu, asta am încercat să evit. Cu engleza mai slăbuț. Cu sausage. Exact. Și cam asta a fost primul tur. Da, nimic. Și după aceea s-a intrat așa într-o rutină, într-o așteptare. Hamilton s-a tot jucat cu Sainz, a trebuit să-i cedeze poziția, pe urmă l-a depășit din nou, de data asta corect. Părea că se va duce după Leclerc, a avut un ritm fantastic la început Hamilton. Chiar foarte, foarte bun. Dar deodată, nu știu, a părăsit, nu știu, nu mai a avut aderență. Am zis ceva greșit? Scuză-mă. Pierdea aderența. Mă scuzați, mă gândeam la altceva. Împărtășește cu noi, nu-ți face griji, noi suntem alături de tine. Doar mi-a fugit mintea, e ok. Da, și ușor Hamilton a început să pierde. A fost prins de Sainz, a fost depășit. Repet, cred că e din incidentul de prima șicană. Eu am avut același scop în cursă ca și în calificări, și anume să termine Vettel. Și dacă se putea să termine cât mai sus, uitasem de duelul dintre Perez și Leclerc. Pentru mine scopul principal în această cursă a fost ca Vettel să termine cursa. Așa că de fiecare dată când era cineva lângă el, strângeam pumnii, cel puțin pe perioada cât a stat la început cu Ocon. Eram... Și cu Alonso pe urmă. Da, Alonso la începutul cursei de fapt, cred că în paradă, nu mai știu exact când, a făcut o declarație și a zis că se asigură el ca Vettel să termine cursa. O să facă tot posibilul ca Vettel să termine cursa. Și știam sigur că Alonso n-ar face nicio manevră periculoasă. Dar la Ocon aveam emoții în continuu. Pentru că mie mi se pare destul de periculos așa ca... Nu știu, mi s-a părut că s-a apărat extraordinar. A fost foarte bun. Superb, bun. Dar în ultima vreme mi se pare că de câte ori a fost într-un duel, a avut tendința să fie mai agresiv decât era cazul. N-a fost vorba de Alonso, nu era Alonso în spate, n-a fost nevoie să fie atât de agresiv. Au avut decizii la masa aia lungă, cum s-au întâlnit și a venit și Hamilton îmbrăcat în pijamale alea frumoase, care le avea el. S-au îmbrăcat ok numai Hamilton. Ca o paranteză, că dacă tot ai adus discuția, mi se pare un gest extraordinar. Da, e clar că au o relație superbă acolo și pare că a fost o ieșire pe cinste, a fost foarte mult entuziasm în jurul acestei cine. Sunt curios dacă Vettel ar fi bătut pe Hamilton, dacă mai era așa în trecut când s-au luptat ei pentru titlurile cele mondiale, toate au fost câștigate de Hamilton.
Da. Sunt curios dacă ar mai fost atât de gentil. Poate s-a maturizat din punctul ăsta de vedere? Păi nu știu, știi că ei au avut la un moment dat o în Canada, mai ales în Canada. Eu cred că e și în Baku. Și după asta, după cel din Baku, eu au avut o discuție. Și Vettel zicea că el e foarte recunoscător pentru că au avut acel incident, că din momentul ăla ei s-au apropiat foarte, foarte tare. Și, da. Eu zic că e ușor să fii amabil când ești în fața și câștigi. Deci aici, pentru mine, respectul la Vettel. Păi, dar el e oricum dintre toți, mi se pare că e cel mai fair play. Da. O să lipsească foarte mult de pe grilă din punctul de vedere, pentru că e super, super fair play. Este. Am închis paranteza. I-a invitat acolo la masă, au tăiat un miel. N-am văzut că am închis paranteza. Eu n-am închis-o la mine, că deschisă. Da, și pe urmă cursa a intrat așa într-un joc de așteptare și am început să intre primii la boxe locotenenții. Perez a intrat primul. Da, Perez, da. În turul 16, dacă nu mă știu. Da, 16. Turul 16 a schimbat de pe medii pe harduri. Cam asta a fost strategia. Și pe medii și pe toată lumea pe harduri. A schimbat la harduri toată lumea, tot a săturat. Au schimbat la harduri, mâncați în sulul tău, primii trei au intrat Perez, Russell și Norris. Dă-i la hard, dă-i la hard. Da, și schimbul lui Perez a fost o mică problemă, că a ieșit în spatele lui Vettel. Și Vettel care l-a făcut și să piardă o tură. Exact. De fapt să piardă, da, a pierdut timp. S-a pripit Perez în șicană, cauciucurile reci. Mie mi se pare că a profitat de fiecare duel pe care a putut să-l aibă. Da. N-a arătat nimic, era, băi, nu contează, oricum știu că la un moment dat o să treacă de mine, dar hai să mă bucur, hai să-l țin un pic pe loc. Și cred că toate astea au fost în avantajul cuiva. Exact. Da. După aceea a intrat la boxe, ajută-mă, te rog. Mai mulți. Tot intrat pe rând. Au intrat. Din păcate la Russell a fost problemă la boxe. Probleme cu dreapta spate. Da. Și când i-au dat drumul și în fața lui Sainz. Norris. Da. În fața lui Norris, da. Da, Norris. Unsafe release, 5 secunde penalizare pe bună dreptate. Da. Și ajunge Russell lângă Hamilton în momentul în care li se spune că sunt free to race. Ceea ce a fost corect. Da, pentru că se vedea clar că ritmul lui Russell era mult mai bun decât cel lui Hamilton. Nu cred că a durat mult un tur și l-a depășit. Da. Au pus puțină rezistență Hamilton, dar nu avea ce să facă. Dar nu. A fost destul de afectată mașina după incidentul cu Sainz. Dar după aceea, când a înaintat în cursă, probabil, cred eu, mașina fiind mai ușoară, a început să mai ducă din combustibil, a prevenit ușor într-un ritm bun. Au fost și diferențe. Au fost câteva sectoare, primul sector cu recorduri în dreptul Hamilton. Oricum, între turul 10 și 30 începuseră deja să scadă considerabil temperaturile. Și toate astea au trecut pe hardul. Da, hardul a fost cauciucul acestei serii. Și acestui circuit până la urmă. Da, era de așteptat, pentru că degradarea fusese foarte mare pe toată perioada. Da, și schimburile au fost făcute conform planului între tura 15, 16 și 20, 21 maxim. Sincer, aș vrea să vorbesc și altceva despre, în afară de schimburi, dar efectiv nu prea avem ce. Avem ce în cursa asta, nu s-a întâmplat nimic. Eu la un moment dat am început să mă rog, ca am început să mă rog pentru un safety car, pentru al doilea schimb, pentru că, evident, eu am un mare fan Ferrari ce sunt și mai mult fan Leclerc. Toată cursa a fost odată despre Vettel, dar doi a fost despre Leclerc. Da. Să termine pe al doilea loc și îmi luasem gândul. Îmi luasem gândul pentru că se vedea clar că Red Bull are o mașină foarte bună, cum a avut tot sezonul de altfel. Da. Într-un fel, Perez cred că merita să termine pe 2, dar ținând cont de cum a început sezonul pentru Ferrari. Dar nu știu, eu nu înțeleg de ce au făcut strategia asta. Da, strategie diferită. Da, ai văzut ce amuzant a fost Sainz pe radio? A întrebat
Red Bull merge pe o strategie cu o singură trecere pe la boxe și n-a așteptat să primească răspuns. Și a zis, da, merge pe o singură Da, am zis, trecere. dar tu erai la baia atunci când au zis ea. Eu ți-am zis prost, m-ai întrebat, bă, ce am zis? Bă, au zis, da. A fost foarte amuzant, pentru că el a pus întrebarea și el și-a răspuns singur. După care l-a contrazis Perez, pentru că a intrat a doua oară la pit. A doua oră a intrat și Și Russell a atunci, doua oră. fix atunci i-a Și spus... Sainz a intrat a doua oră. Da, dar în momentul în care a intrat Perez a doua oară, lui Leclerc i s-a spus facem contrar Red Bull. Au așteptat, probabil să... Probabil că au mai crezut că o să treacă- intre și Verstappen. Da. Și atunci... Dar strategiile s-au schimbat în mers. Planul C. Da. Nu s-au dus departe. A rămas la C. Da. Dar eu sunt convinsă că planul C a inclus acel safety car pentru care eu mă rugam. Posibil. Da, normal. Mai ales la ce a fost anul trecut. Exact, da. Da. Și eu am făcut pariuri cu prietenii mei. De câștigat? Nu, am făcut pariuri pentru cine o să iasă primul din cursă. Eu am zis că Latifi. O prietenă a zis Yuki și un alt prieten a zis Schumacher. Dar n-a fost să fie, doar că când am văzut incidentul între Schumacher și Latifi, eram și acum cine câștigă pariul? Pentru că eram foarte pozitiv să... Nimeni. Da, așa că a fost mult. Pentru 10 secunde a fost yellow flag, a făcut yellow flag, ba nu, lăsați. Dar într-un fel, Schumacher. A făcut o mare greșeală de începător după ce a avut un sezon cum l-a avut. A făcut și It's a această... rookie mistake, boy. Da. We can see you. Mie îmi pare foarte rău că pleacă din Formula 1. Îmi pare rău, Dar într-un fel a demonstrat, a făcut destul de multe greșeli. foarte multe, a distrus câteva mașini. A demonstrat că a făcut foarte multe greșeli. Nu, voiam să zic că a demonstrat și astăzi inclusiv că au dreptate. Aici dorește prea mult, e presat de numele care îl are. Mm-hmm. Asta e părerea mea. El este bun în depășire, am văzut, are o agresivitate specifică tatălui lui, așa am văzut. E foarte bun, dar nu știu, se precipită, n-are răbdare. Da, eu chiar cred că nu o să fie asta. Nu știu ce să zic. Vom vedea. Nu cred că, dacă intră sub aripa lui Toto, eu cred că nu mai sunt câțiva la rând. Adevărul că aripă, tată, ăla chiar că are o aripă, prinde aripă. Nu știu, eu chiar nu cred că o să fie asta în sfârșit. Vom vedea. Nu știu. Sper să nu fie la sfârșit. Sunt ca o mămică de aia care are grijă de copii. Hai că poți, hai băiatul, mami. Da, micul Schumacher. Și eu am zis, băi, Schumacher, da. Nu, adică eu zic că pentru echipă e mai potrivit. potrivit care vine la... O să vedem Eu zic că va fi peste Magnussen. Hülkenberg la... Dar ție ți s-a părut că a demonstrat ceva în cele două curse de anul ăsta? Hülkenberg? Da. Nici n-a avut ce. Erau la început de an. Și asta e adevărat. Erau la început de an, asta da, și la foarte... Haas, ai dreptate, la Haas o să fie cu ce? Dar în trecut a participat. Ferrari-ul american. Dar în trecut a participat și ce a demonstrat. În afară de, ok, Le Mans. Era un pilot mereu în top 10. Nu știu, eu Era un pilot nu mi-l doream neapărat înapoi pe pilot. Și sunt convinsă că dacă Ricci ar fi acceptat... Da, nu știu de ce n-a acceptat, sincer. Chiar nu știu. Nici eu nu da, știu. Ricci s-a dus pilot de rezervă la Red Bull. Nici măcar, e pilot de simulator. Da, dar dacă se întâmplă ceva cu unul din piloții principali, el intră la rezervă. Da. Nu știu ce să zic. Eu așa. Credeam că e... Deși e posibil să intre unul de la Alfa Tauri și el la Alfa Tauri să ajungă. Adică e oricum e în familie. Nu știu, e acolo. It's in the family. Exact. Da, circula o glumiță pe subiectul ăsta. Știu. Foarte bună. Foarte bună. Pleci de la Red Bull pentru că nu vrei să fii al doilea pilot și te întorci la Red Bull ca al treilea. Exact. Superb! Deci, și exprimă perfect toată situația. Da. Îmi pare rău de el că nu o să-l mai vedem. Mai, deci mi se pare că au fost prea mulți oameni care au plecat acum 4 și în afară de Latifi, mă scuzați. Da, n-am nimic cu el, dar... The GOAT. The GOAT. În afară de el, ceilalți trei chiar sunt foarte... Mi-e chiar o să-mi lipsească, sunt foarte atașat.
Deși nu-i cunoaște, n-am vorbit niciodată. Nu! Este foarte atașat. Credeți-mă, am văzut Deci toate filmulețele care vine există Logan, pe... Logan Sargent. Da. Logan. Asta, eu am sperat... Deci, sigur. Da. Și eu zic. Păi nu, era clar, era stabilit. Dar Doar știi de ce, avea nu? nevoie de Din super punctul meu de licență. vedere. Da, De vedere. pentru că sunt foarte multe etape la... Exact, în America. Da, și aveau nevoie Era de un logic, american. da. Clar. Și oricum era din filiera Williams, adică... Da. Filiera, păi văd și că vorbiți de carteluri. Filiera, familie... Păi cam așa e, doar că nu la nivelul ăla atât de rău. Da, tu. Nu omoară nimeni pe nimeni, dar în rest e cam... Da. Încheiem despre cursă? Că oricum am deviat așa. Păi și Fernando Alonso, cum a făcut auto... Fernando Alonso, hai că mai sunt câteva stai, lucruri de mai avem, făcut. Vettel, mi se pare că au mers pe... Nu, mergem în continuare. Mergem în continuare Ok, păi hai să cu... lăsăm... Nu ar trebui să lăsăm nimic. Nu lăsăm nimic. Mergem în continuare. Ok. Precum pereții sunt mai moi duminica, știi? Pe mașina altfel. Deci, din punctul meu de vedere, la Vettel a fost o greșeală cu strategia pe o singură opțiune. A fost A și zis bună, săracul la sfârșit. Da. A fost bun cam până în turul 30. Cam așa. A fost ok. Până când a schimbat pe... Cât? 23? Atunci în 23 28 a fost out. la Vettel. La Alonso vorba. Zic de Vettel. N-are mă, nu contează. Tu zi acolo. Da, zi de Alonso, din altcineva. păcate, a abandonat. Mare păcat. Probleme Da. tehnice, mai mult ca sigur. Acolo a început tristețea mea. Da, da. His Vettel, sorrow. Vettel a ieșit pe 18 de la box. Penultim. Da. Atât de greșită strategia. Of, mare, mare păcat. Totuși a terminat în puncte pentru că a abandonat Hamilton. Da, Cine ar spre fi final. zis că Hamilton o să sfârșească atât de prost pe această cursă? La final... Și aici, iarăși, a venit a doua mare supărare, pentru că eu îmi doream să văd acest trio fantastic. Hamilton, Vettel și Alonso la sfârșit când drifturi. Îmi doream din suflet și din inimă N-a fost să fie. și n-a fost să Nu, fie. Hamilton a rămas cu cutia de viteze blocată. Viteza 7. 7 pe urma 5, na. Probleme hidraulice de câte i s-au raportat. Da, și acolo am început să mă rog, Doamne, să nu se oprească mașina aia să ajungă la boxe, pentru că dacă până în momentul ăla mă rugam pentru un safety car, acolo am început să mă rog să nu mai fie, pentru că nu mai era în avantajul lui Leclerc. Dar nu cred că s-ar fi terminat oricum așa, pentru că mai erau 3 ture, parcă. 3-4 ture. Nu mai erau... Nu erau. Hamilton e 56 a fost. 56, deci 2 ture. două ture. 2 ture Ok, numai. deci S-ar fi nu mai- terminat pe stea galben. Mamă, ce urât. Ar fi fost, da. L-a vrut, da, tot îi dădea acolo. Nu mergea în breajul, ce fac? Mi-a părut rău și de Perez până la urmă. L-au chemat, strategie alternativă și s-a chinuit și a tras cât a putut el de tare să-l ajungă pe Leclerc. Și dacă mai era un tur, îl ajungea. Dar mă gândesc că și Leclerc nu a mai forțat foarte mult. Mai ei au riscat, pentru că n-aveau nimic de pierdut. Au zis, ok, Da. mai mult decât locul 2 n-avem ce să pierdem. Ori riscăm, ori nu Dar riscăm. oricum Perez e Simplu. pilotul de Și a sacrificiu. fost- Mereu. Cum toată Dar cursa ați a văzut fost. cum l-a ajutat? Da, mi-a plăcut mult ajutorul lui Verstappen. Transmițând prin radio echipei că spuneți lui Ceco că poate să tragă tare pe aceste cauciucuri, că ele sunt rezistente. L-am anunțat eu, e ok, trage, tată. E ok de la mine. Mergi cât poți, de tare Da. că... Noi suntem alături de tine, da. Da, aici. Nu o să-l ajute niciodată. Niciodată. Și Perez nu are ce să facă. Perez la începutul weekendului, primele declarații pe care le-a făcut și a cerut scuze pentru ieșirile pe care le-a avut A fost sfătuit în după echipă. Brazilia. Au Și tras de acum urechi. mă uitam la el că în ochii lui se citea îmi retrag toate scuzele. Nu! Totul e adevărat, vă zic. Să-mi crezi dacă și lui Verstappen tot așa ar fi tras un pic de urechi. Păi n-ați văzut că tot weekendul n-a vorbit despre cum o să-l ajute el pe Tu ești la Perez? punct cu toate chestiile astea. Da. Luminează-ne și pe noi, că noi... Drama forever. Da, în orice declarație a dat, unul din punctele pe care îl spunea era asta, să facem în așa fel încât să termin Perez pe tot. Și eram, dude, nu te crede nimeni. Nimeni. Oricum a fost mai rapid în acest weekend, nu prea. Să pună frână, să dea la o parte, nu poți să faci chestia asta. Nu, e... Mie mi s-a părut toată cursa asta ca o plimbare pe un parc. Zici că toată lumea n-a mai avut chef, nimeni, ne-am întâlnit toți. Hai bă, care vrea să fie locul 1. Bine mă tu, hai mă, hai. Se gândeau deja la vacanță da, de iarnă. deja la Pentru vacanță. Max a contat foarte mult.
Și mi-a dus acolo. Un record care e foarte greu. Și numărul de puncte avea acolo la final. Și ăla este un record. Da, Și acela este un record. Ce să-i mai... Bine, dar iarăși e aceeași poveste pe care am mai discutat-o noi în trecut. Nu ai cum să compari. Doar de aici încolo. Da, că tot se adaugă foarte multe curse pe an. curse, dar comparând cu Schumacher nu mai este relevant. Absolut deloc. Nu mai e cu ce, da. Dar nu se ține cont în statistică de chestia asta, se pune acolo la grămadă. Da. Asta este. E diferență de motoare, diferență de mașini, Deci diferență de victorie piloți, Verstappen, Leclerc pe 2, Perez pe 3. A fost o cursă anul ăsta. Anul ăsta. Spre diferența de aia din Japonia, unde m-am uitat o oră la ploaie. A fost mai bun. Anul ăsta, A fost mai bun, aia a da. fost mai simpatică decât... Dar surpriza mea, am fost foarte surprinsă în momentul în care l-am văzut pe Norris. Cum a ieșit după schimb. Și dădea în ele ca dovadă că a și luat punctul pentru cel mai rapid tur. Cel mai rapid. Eu abia aștept ziua aceea în care Norris o să aibă mașină. Abia o aștept. Mi se pare că e super, super bun. Este. Și în momentul în care o să aibă o mașină bună, o să... Dar nu cred că bată cu la băieții ora acolo. actuală nu cred. Trebuie să mai treacă un an, doi. Da. Da, mai trebuie puțin. Sper să aibă răbdare el. Să rămână. Că... Trebuie, n-am. Să șteargă toate pozele alea după net, că el dezamăgit acolo. Când stătea cu colț. În Brazilia, zici, Da, nu? în Brazilia, stai așa dezamăgit. Și de ziua lui. Da, și de ziua lui. Fa. Nu, dar eu chiar cred că e un potențial uriaș acolo. Este. A plecat, ți-am zis, a plecat Schumacher, poate o să întoarcă înapoi și o să vină cu echipă și mai puternică și o să rupă gura târgu. O să fie foarte greu. Eu sper. Să Băi, fie eu nu foarte cred greu. în- Nu știu. Să fie foarte greu. Toată lumea vorbește despre posibilitatea asta de a se întoarce Schumacher și Vettel în momentul în care vine Audi. Nu e exclus, Până vine Audi, dar Vettel va fi foarte e bătrân. atât de mult timp până atunci încât nu are ce să mai caute. Poate Schumacher, dar dacă nu o să mai prindă altceva până atunci... Vettel, din punctul meu de vedere, Vettel ar trebui să facă puțină anduranță. Îl văd să facă anduranță. Să continue Ai văzut tenis. că toți au spus. Să ia puține etape, nu e așa de demanding. Da. Absolut toți au avut aceeași părere și anume faptul că o să se întoarcă. Dar nu Că ca pilot. Ca pilot? Da. Alonso zicea, n-ai cum. Crede-mă pe cuvânt, n-ai cum să nu te întorci. Nu e la fel. Vettel e mai Alonso familist. vorbește, care e un premergător. dar Vine mai răpic și vine ca bunicul ăla să le Păi explice la tocmai asta toți. zice că, băi, dacă m-am întors eu, crede-mă că te întorci și tu. Vettel are familie, mai familist. Nu cred. Dacă ce vârstă are Vettel? E născut E- în 87, dacă nu mă înșel. 35. Nu știu cât, chiar nu știu. 35. N-am auzit în... Tu ești la cu matematica, dacă ai zis o tâmpenie, tu o să tragi. Nu, asta Nu. e. 35. Cred că da. Da, În 87 ai zis, da. E cu 2 ani mai mare ca mine. Da, aici ok. aștept. A, deci tu așa că nu e. Aha! M-ați prins. Calculul matematic la pic. Da. Dar e ok. E o posibilitate să întoarcă Eu nu înapoi, cred cine că se va știe. întoarce. Dar oricum, Se va întoarce am spus. ca... Poate într-o echipă, un advisor ceva. Ca team principal la Ferrari. Dar noi vorbim Sau mai așa. mult de Vettel și de Da, Schumacher. merită, merită. Mai sunt încă doi de care nu vorbim. De Ricciardo, care îmi pare rău că pleacă. Am vorbit un Am pic. vorbit. Am vorbit un pic. Dar va ajunge la Red Bull, o să-l mai vedem 100% pe paddock, pentru că o să fie la fiecare etapă la anul. Trebuie să fie Dar acolo. credeți că mai are șanse să Eu. se întoarcă? Formula 1? Posibil. Doar așa, pe la Are victorii, nu știu de ce n-a acceptat la Haas. E foarte important, din punctul meu de vedere, să rămâi în priză, să rămâi conectat cu antrenamente, cu toată Asta rutina, da. cu cursele, să fii Dar acolo. în același timp și dacă Și ești la Haasul o nu e, echipă... dacă era Williams, hai că îl înțelegeam, dar Haasul nu cred că e atât de... Nu e ultima. Uite-și un pic la sală. Am băut bere. Ce să zic? Da. Nu știu. Eu zic că... Da, cred că acolo a fost o chestie financiară. Nici de cum... Posibil. Pentru că probabil Posibil n-a vrut că el să-și oricum are scadă avut. standardele și a zis... Trebuie Bine, să- trebuie, La într-adevăr. ce rezultate a avut anul ăsta? Mhm. N-ai cum. Dar probabil nu s-a înțeles, n-a vrut. E posibil. Trebuia cumva să scoată și Părleala. bătrânul Haas părleala Bătrânul lui, părleala, mașinile pe care le-a distrus Mașinile- mic. Bă, aici, da, asta e adevărat. Și asta cred că l-a scos și pe mic din campionat. Dacă Dacă nu nu- distrugea atâtea mașini, eu zic că mic mai rămânea. Am avut înainte pe... Cum îl cheamă? Zi. Mă spin. Zi. Și încă Mazepin. ceva foarte bine spus. Dacă nu începea războiul în Rusia și Mazepin nu ieșea din Formula 1, Schumacher ar fi rămas. Clar. Mazepin era mult mai slab ca Schumacher.
Și Schumacher făcea greșeli, dar Mazepin era Mazepin. Era Maldonado al zilelor noastre. Hai că dacă tot n-am avut foarte multe lucruri de spus despre cursă, o să țin eu pe a mea cu bârfele. Ce spuneți despre faptul că se presupune că pleacă Binotto de la La crezi cu ochelari? Nu putem să zicem decât că ne pare bine. Da. Doar acum în cursa asta ce-au nimerit strategia cu Leclerc. Păi da, dar stai puțin că vorbim despre două lucruri diferite. Da, că e strategul de fapt. E strategul și e Binotto. Binotto mi se pare că a adus echipa față de unde era când a luat-o el în primire. A urcat-o destul de bine. Da, dar n-a știut să tragă de urechi strategul. Strategii, de fapt. Dar este concediat strategul. Gata, am scăpat de el. Da. Și a mai fost concediat cineva, parcă. Tot din staff. În fine, tot. Nu știu, dar pe mine mă interesa strategul. Da. Dar și Binotto se știe ceva despre el? Ideea în sine, nu. În primul rând, ei n-au confirmat. Lasă-mă să zic că zic ceea Nu, ce... întreba și eu, eram curios numai... Se presupune că ar veni Fred Vasseur. Da. Și eram curioasă să văd care e părerea voastră, pentru că eu, personal, cred că e la fel de moale ca Binotto. Adică, nu știu, poate e altfel, dar mi se pare așa că trebuie cineva Mai ca Toto. Da. Mai ca Toto, mai ca Horner, care să zică ok, nu, facem așa. Horner Asta nu mi se pare, nu e nici pe departe ca Toto, i-a dat prea mult mână liberă lui Verstappen. Mi se pare că Horner în fața lui Verstappen nu are niciun cuvânt. Da. E ca un părinte care are un copil și îl răsfață prea mult. Cam așa îl văd eu pe Horner. Nu, cred că e și problema din cauza de asta, Josh, de taică-sul mai mult. Cred că ăla e... El trage sfările acolo. Și nu e deloc corect. Nu e mi se pare, da. Asta e altă discuție, dar nu. Deci ca Toto ar trebui un om acolo. Mamă, stai că am o grămadă de burfe, Doamne, ce-i cu mine? Asta e, deci, în concluzie, eu zic că e bine să vină Vasseur în locul lui Binotto. E o schimbare, e altceva. E o schimbare, da. Da, și plus Leclerc am mai... Exact, asta voiam să spun, dar am zis că insist prea mult cu Leclerc și nu voiam să mai zic asta, dar am mai lucrat împreună, s-au înțeles foarte bine, da. Și chiar au avut un sezon foarte bun. Și au o relație în continuare foarte bună. Da, deci eu zic că Vasseur acolo. Noua bârfă? Alta? Următoarea? Nu știu dacă ați văzut că vorbeam de Josh Verstappen și nu știu dacă ați auzit, au început să se certe părinții pe social media cu tot felul de declarații. Am văzut. A început mama lui Max cu un comentariu foarte nasol despre Perez, cum că a făcut, că știe ea sigur că a făcut adulter după cursa din Monaco. Și de acolo a început tatăl lui Perez să posteze niște chestii și apoi Josh și un întreg scandal. Cu neamurile foarte nașpa. Foarte urât. Da. Dar ai văzut faza de la Monaco cu Perez? Că Verstappen îl acuză că a făcut-o intenționat. Da. Am căutat pe YouTube faza, ce zici? E intenționată sau nu? Mai dacă stai să analizezi... Eu n-am văzut. Ziceți. Ok, mă gândeam că zici că nu. Eu tind să cred că ar putea fi, pentru că instinctul e să tragi înapoi de volan, să te redresezi. Și nu a făcut nimic la volan. Iar el... Nu știu unde îți dai seama că este intenționat? Eu zic că este intenționat. A dat full throttle pentru o secundă. Exact în mijloc, în viraj. Exact cât să o răsucească de spate și să o înfigă în parapetul spate. Lucru care nu-l faci. La ieșire din viraj apeși treptat și apeși progresiv. Bun, și care a fost... De ce ai fi vrut să faci asta în condițiile în care tu erai pe 3 și Max era pe 4? A vrut să fie în fața lui Max. Pentru că se depășește greu acolo. La Monaco. Asta nu s-a aștepta el la victorie, nu cred că s-a așteptat să o facă. A avut noroc. A avut noroc de victorie. A și plouat. Atunci Ferrari au făcut o greșeală cu piturile. A fost prima greșeală de strategie a anului. A fost pentru Ferrari. Și de acolo s-a dus totul. Da. Deci a fost cu noroc victoria, dar el a vrut cu tot din adins să fie în fața lui Verstappen. Da. Deci și eu zic că a fost intenționat la Monaco. Da, și mi se pare foarte greșit să tot neamul să înceapă să discute și să atace. Am followeri și să înceapă nu știu, și să încep cu chestii de-astea, că știu eu că a înșelat Perez acolo, dar știu eu, dar și ăla a făcut așa, dar și tu, dar și... văzut că de câte ori a dat interviul Max a fost mega incredibil. Da. Și acum chiar, ultima oară. am văzut. Foarte. Nu e urât, am înțeles că a pierdut peste 40.000 de followers.
serviciile de socializare. A greșit-o masiv Verstappen spunând ce a avut de spus pe radio. Nu trebuia să tacă, și astea erau de discutat în echipă, intern. Într-o confrunt atac cu nuci în fasole. Exact. Românesc. Da. Acestea fiind spuse. Driver of the Day. De acord? Care a fost pentru voi Driver of the Day? Vettel, 100%. E ca un tribut, da, ca o recunoștință a lucrurilor și recordurilor care le-a făcut în Formula 1. Chiar s-a bătut pentru orice duel astăzi. Da. Chiar a fost acolo. A fost bun. Tu vrei să zici Alonso, știu, dar Alonso a abandonat. E greu. Un gust amar. Tu ești mai subiectiv decât sunt eu. Dacă nu s-ar fi retras Vettel, nu e nimic. Dacă nu s-ar fi retras Vettel, din punctul meu de vedere, Driver of the Day ar fi fost Leclerc. Da. A fost acolo. Da. Bă, nu, la un anumit punct, tot Vettel, da, ți-am zis, eu eram fan. Dar rămâne Vettel. Mai ai timp, că mai rămâne. Mai rămâne un an, 2, sigur, 2 ani. Până la bătrânețe. Predicțiile pentru la anul, ce părere aveți? Cum credeți că va fi? Cum va decurge așa? Dezvoltarea mașinilor peste iarnă. Păi, eu sper ca la anul să nu mai dăm peste o altă pandemie sau alte chestii, sau un război sau ceva. Eu asta sper, să nu se mai dăm încă ceva ca să mai pierdem circuite, piloți în alte considerări. Nu știu ce ar putea să mai fie așa șoc și neașteptat la anul, dar eu mă bucur și sunt absolut convinsă că Mercedes o să fie un top. Peste Ferrari sau acolo cu Ferrari la bătaie? Eu cred că la anul o să fie toate 3 echipele acolo la bătaie. Nu cred că o să fie așa mare diferență între Red Bull și Ferrari. Eu cred că Red Bull tot va domina. Crezi? Da, Red Bull va domina. Credeți că toată perioada asta până când se schimbă regulamentul o să fie Red Bull? Crezi că se repetă perioada Vettel? Nu. Și nici cea lui Hamilton, dar nu cred. Cred că la anul tot el o să fie. Mă gândesc așa că, la anul au o șansă, dar următorul an o să fie penalizarea aceea cu tunelul de vânt. Nu intră de la anul, nu? Intră de 2024. Că mașina pentru anul ăsta 2024, da. Deci e clar, în 2023 va fi din nou viol Verstappen. Eu cred că Mercedes va... Și știi ce va depăși Ferrari la. Dacă o să și câștige la anul, pe lângă faptul că au penalizarea aceea, echipa care e pe primul loc nu are timp întreg de tunel. Da. Oricum. Da. Și practic se adună. Deci... Da, dar nu sunt schimbări majore de regulament. Deci mașina oricum este bună. Și cu cei 7%, cât 10%? 10%. Mai unii zic, chiar nu știu ce înseamnă asta. Chiar vreau... E ceva ce vreau să studiez pe perioada vacanței. Nu suntem acolo. Dar... Vorbim de pe margine. Dar 10% dintr-un întreg mie mi se pare foarte puțin. Oamenii zic că... Da, și Horner a zis că sunt 2-30 pe tur. Eu cred că vin de gogoși. Și e normal să te victimizezi în situația aia. Eu am senzația că Alonso, dacă a trecut acum la Aston Martin, are și el. Eu am un off. Eu cred că o să evolueze mai mult. Mai bine? Da, mult mai bine. Uite, chiar o să înceapă să atoace, să muște și mai mult din cauza că cred că așteaptă că și el o să retragă la un anumit punct. Și încearcă să muște din ce în ce mai mult, a doua oară deja. Eu sunt curioasă ce o să se întâmple cu Aston Martin, pentru că ei au tot promis. Ei tot promit că îi speră să-i ajute Mercedes, dar Mercedes nu prea ajută așa cum cred că ar vrea tata Stroll. Ce n-ați observat e că vorbeam cu el și era copilul lui ăsta, cum îl cheamă? Stroll. Nu. Copilul lui Lauda, Niki Lauda, copilul lui Niki Lauda. Eu am crezut că este nepot, eu n-am știut că Lauda are un copil atât de mic. Da. Și a venit acolo să vadă, să ia date, să știe. Poate o să fie mai mult ca Matias. Da, tată, îți scriu cum. A avut și el câteva. Am luat toate datele, tată. A fost pilot în competiții suport, dar nu a fost atât de... Nu s-a ridicat la nivelul tatălui. Eu l-aș fi așteptat cu pereche de ochelari și carnețe albă care să scrie. Da, cred că de multe ori numele e... Eu zic că e o povară. E o povară. Îți deschide clar uși. În condițiile în care ai făcut performanță, pentru că uite de cazul lui Verstappen. Da, să așteptă la aceeași performanță. Și Sainz. Da, dar nu... Sainz n-a fost... Sainz, tatăl, nu. A fost în raliuri. E altă treabă.
Da, dar oricum mi s-au deschis ușii. Se deschis și la Magnussen și tatăl lui a fost. E în sportul cu motor, dar eu vorbesc indiferent. de Formula 1. E comparația directă. Câți dintre piloții de Formula 1 au copii acum? Adică câți dintre piloții? Singurul pilot care a fost campion și tată și fiu, dacă nu mă înșel, este Rosberg. Nico Rosberg. Ok. E singurul. Dacă nu mă Deci înșel. avem unul. Mai avem pe Schumacher care a ajuns fiul lui. Da, că au mai ajuns copiii, fost, da, au nu, mai zic. fost, dar Nu acum, campion. actual nu vorbim. Actual e Verstappen. Verstappen. Dar Dar a fost. mai e și Magnussen. Jan Magnussen. a fost și el. Știu că a fost în anduranță, dar nu mă știu. Cred că a fost și el în Formula 1. Parcă așa Jan știu și Magnussen. eu, dar nu mi-aduc aminte să fi auzit niște rezultate. Echipa Google care... Te uiți la mine, frate, de zici că eu sunt Wikipedia, dar eu nu sunt. Echipa Google. Echipa nu are cum. Da. Echipa Google astăzi este pe jumătate. Da, nu avem cum, în păcate. Dar Deci astea ar fi vom predicțiile rămâne mele pentru anul. Eu zic că Mercedes va fi la egalitate dacă nu peste Ferrari. Ți-am spus, Alonso o să devină Eu- Și Verstappen va fi, nu de fapt, da, Verstappen, că Red Bull, Verstappen egal. Perez o să fie același băiat cu mințel și n-are Eu ce nu să pot. Eu sunt foarte subiectivă și chiar cred că Ferrari o să se bată la titlu. Dacă vin cu un strateg bun, Doamne ajută, băieții între timp o să-și ia coach, să își antreneze un pic psihicul și am toată baza, mai ales că a început și Sainz să se înțeleagă cu mașina, Da. ceea ce mă face să sper. Chiar sper. Speranța Aștept moare un titlu ultima. la Ferrari ca și când. Și ei la fel. Și Clar. eu și toți ceilalți, nu știu câte sute de mii de tifosi. Deci, într-un cuvânt, noi am cam terminat cu tot ce aveam de zis în cadrul trasei ideale. Dar noi nu terminăm. Dar noi nu terminăm. O să mai avem. O să mai avem content, cam în trasa Nu. ideală. Nu să Dar am mai terminat vedem sezonul martie. ăsta și o să avem următorul sezon care sunt și mai Și să avem și interesant. full pentru prima dată. Full o să avem pentru prima oară pe trasa ideală. O să avem sezonul de la început, acolo, de la botul calului. Și Una peste alta vreau să vă mai zic atât. Mie mi s-a părut că a fost un sezon extraordinar. Mi-a Da, plăcut da. foarte mult. Da, M-a ținut în priză. a fost mai bun 2021. De ce? Pentru că s-a terminat. În ultima etapă, unul la mână. Asta a fost Doi la mână, singura- doi piloți s-au tot întâlnit pe circuit și s-au tot... au purtat bătălii. Au avut dueluri memorabile. Aici a fost dominația Verstappen anul ăsta. La început ne-a dat speranțe Da, Ferrari, acolo dar... a fost doar cumva Vettel și... Nu, wow, doamne, Max și Hamilton. Știi cum facem cel mai N-a bine? Facem un rezumat al anului. facem bine, un rezumat. bine Da. facem. Și o să vedem ce și cum. Dar nu mai dăm cu partea lor, că eu am prins de-abia după din Japonia. Nu, eu sunt adică sunt de-abia Da, vei acum că am ai început timp să să mă te întorc uiți la înapoi curse. fan. Spun eu de unde poți să vezi. De la capăt. De la... De unde am De rămas când eu se după... sting luminile roșii. Da. De unde am rămas eu de acolo după vremea lui Schumacher. Da. Eu Astea acolo am fiind rămas. spuse, Și smulse. Și smulse de la capăt. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne auzim cu drag data viitoare. Ne vă salutăm și vă pun pe frunte, părintește.